Vin alegerile. Vin alegerile în țară, toată lumea e răsturnată. Să sfăgesc în casă socrii pentru o nimica toată. Unui pesedist de formă că-o fost comunist înainte și nici nu-i poți cere mulce că-i prostan și n-are mince. Alălalt vrea ca să fie penelist, tăcut și breaz. Socru mare festă-i țapăn că-i lușesc ochii obraz. De atâta beutură, rum, coniac, vin și răchie, că be cât triinși deodată, măi ca la Sfânta Maria. Moșul și că-i țărănist și vrea să se afle în treabă, să-i încurce pe ei să-i facă năcaz lui babă. Baba nici ea nu se lasă, știți și voi cum îi muierea, ar vota cheia și ochiul că vrea să-și facă plășerea. Socra mică-i cu fedeu, fiindcă-i place de roman. Nici asta nu-i vreo și înstâtă, îi tot cu gândul la mărtan. Că e așa, din cinereță, tot în sfunguri și în călduri, și acum că-i trecută face șticuri și figuri. Cu toți or luat-o razna, parcă ar fi bătuți cu maiu. Îți vine, știi să-i dai dracu și să-i pocnești cu vătraiu. Și pe ei, dar și pe ăia, deputați parlamentari, îi cu vile și mășâni cu sacul plin cu dolari. Vin alegerile în țară, iar ne mint și ne promit. După ce-o ajuns cum trebă, iară dorm, nu fac nimic. Ba mai mult să pun și fură și bogică în sporcasă și poporul trage foame, nu topită, nu tomasă. Vin alegerile iară și cum vin, așa se duc. Baba o muri de gripă, moșul-i sângur ca un cuc. Soacra mică-i în divorț, ge bărbat și ge fedeu, și-o găsit altul mai cinăr și că-i șef la PRM-ul.